Și oare suntem pregătiți pentru el? Suntem oare pregătiți vreodată să ne luăm la revedere de la toți? E cineva acasă? Spune-le să plece. Copiii plecați. Tot nu era la pârnaie? Ce faci? Aproape îmi pare rău că stau aici, în partea asta, și voi acolo. Dar să știți că spectacolul de pe fețele voastre face toți banii. Nu, mama, nu. E la fel de interesant, uite. Nu. Te mai zmiorcăi, hai mă, nu mai plângeți, mă. Nu muriți voi. O să moară Mara. O să treceți peste asta. Sau nu, eu n-am trecut. Da, bine, voi iubiți mai mult, vă aveți unul pe altul, adică e... Spune-le să plece. Copii plecați. Mă lasă pistolul jos. Lasă arma jos. Băi, n-ai cum să scapi. Ieșiți afară! Iartă-mă, Mara. Norocitul m-a pus să aleg între tine și fetiță. Ești sigur că nu te-au mințit? Sunt. Iartă. E copilul meu. Iartă. Te înțeleg. Ce faci, mă, închizi ochii? De ce închizi ochii? Deschide ochii, nu mai trișa! Ce? Încetează, animal. Ce-ai zis? Ești un animal, asta ești. Asta ești un animal. Hai, mă, împușcă! Vlad! Haide! Doar atât? Doar atât poți? Hai, povesteți-mi și mie. Cum e acolo? Mara? Mara, o mierlește? Hai, Traian! Hai, Traian! Hai, Traian! Hai, Traian! Mara. Pentru copii suntem în stare de orice. Fă ce trebuie să faci. Dar înainte de a face asta, iartă-mă tu. M-am purtat urât cu tine ultima dată. Trebuia să te înțeleg, nu te-am înțeles. Trebuia să te încred și nu te-am crezut. Aș fi vrut să fim mai mult împreună și să ne iubim mai mult. Dar viața asta...
vreau să pot, nu vreau. Ajută-mă, Doamne! Ajută-mă, Doamne! Ajută-mă, Doamne! Ajută-ne, Doamne! Ajută-ne, Doamne! Ajută-ne! Elena nu o să moară. Nu ți-ai ieșit, mă, jegosule. Ce? Nu ți-ai ieșit, mă, jegosule. Ce să numească? Uită-te! Nu, ce faci, mă? Râzi de mine? Ce faci, mă? Băi, te omor, mă. Tu înțelegi? Te omor, mă. Lasă-mi, Vlad! Lasă-mi mie, mă! Lasă-mă! Te-am promis, mă, că te omor cu mâna mea! Ha? Ți-am zis, mă, că te omor cu mâna mea! Bă! Te omor, mă, gunoiule! Andrei, nu o face! Nu merită! Nu merită! Andrei, te rog, nu merită! Bă, dar Andrei merită. Andrei, nu-l asculta, te rog, nu-l asculta! Andrei, nu merită! Te omor, mă! Te omor, mă! Nenorocitule, te omor, mă! Pentru tot, mă! Trage. Frate, gata. Omoară-mă. A pierdut. Lasă-l. Nu te scapi eu de pușcărie, mă. O să putrezești acolo, înțeles? Se afară! Zâmbesc la zâmbetul tău, promit că așa va fi mereu. Oriunde-ai fi, în orice zi, îți voi zâmbi, fiindcă așa sunt eu. Chiar dacă nu mă recunoști, simți că noi doi undeva am fost un vis împlinit, pierdut în inima ta. În inima ta amintirile îngheață, iubirea e în ceață, dar tot în inima ta mai e o speranță pentru o nouă viață, o nouă viață, o nouă viață, o nouă viață. Viața mă încearcă mereu, dar ochii tăi mă trec de greu. Atunci când plâng eu mă pierd într-o furtună ca un snel. Și văd doar lacrimi și praf, dar cred în inima ta. Și știu
ce cauți aici? Vrei să fiu sincer? Nu vreau să uit imaginea asta. Știu că orice om care se duce trebuie iertat. Dar dacă l-am iertat pentru că trebuie, nu l-am iertat pentru că vreau. O să mă țineți minte! Filip a avut ceva bun în el. Nu știu când s-a transformat într-un monstru. Oricum, cred că e și vina mea că nu mi-am dat seama la timp că se schimbă, dar... Să știi că a avut ceva bun în el. Degeaba. Eu și familia mea n-am văzut partea asta. Știu. Din păcate, de la familie a început totul. Superbă. Superbă ești. Mersi. Dar ce ai? N-ar trebui să fii mai fericită? Da, sunt, da. Mi-aș fi dorit să fim toți. Mă ajuți? Da, bine. Îți promit că o să stau toată noaptea cu tableta în brațe, ca să poți tu să vorbești cu Anca și cu Vlad de acolo, din America, de unde sunt ei. Ok? Da, nu e același lucru. Mă enervează că nu ne nimerim în momente importante. Cum să le amâne avionul fix în ziua asta? Da, eu te înțeleg. Da. Anca, n-ar fi vrut să strici tu ziua din cauza ei. E cea mai importantă zi din viața ta. Trebuie să fii fericită, să radiezi. Da. Vreau să-ți mulțumesc. Știu că tu m-ai ajutat să ies din închisoare. Am aflat că tu ai trimis filmulețul în care se vede că Sandra se sinucide. Și mai știu și că tu singură ți-ai dat seama că ai făcut o greșeală și ne-ai dat la band înapoi. Și pentru asta vreau să-ți mulțumesc. În fiecare dintre noi se dă o luptă între bine și rău și... depinde de fiecare dintre noi pe ce drum apucăm. Copiii lui nu o să știe niciodată adevărul. Copiii lui n-au nicio vină. Ei trebuie să știe că au avut un tată bun. Casă de piatră. Și să fiți fericiți. Hai, nu-ți lăsa soția să te aștepte la altar. Să mă ajut tu cu părul ca să ridici așa. Surpriză! Tu cine ești? Bună gluma ta. Da, nu am avut de dapțire. Mă, eu te omor pe tine, mă! Cum ai putut, mă, să mă lași să fierb aici? Ha? Nu ți-a fost milă de mine, zi? Nu ți-a fost milă de mine că n-am sora mea în ziua mea de nuntă, zi? Păi, dacă îți ziceam, nu mai era surpriză. Ha, ce ți-ai luat-o? Tu știai crețul? Nu. Halarnă și că mi-am ales. Uite, ce mă bucur că ai venit.
Păi cum, puteam să stau eu departe de familia mea? Mai ales când sora mea se mărită? Nu puteai. Păi veneam și pe jos din America până aici. Cum să te las eu fără domnișoară de onoare? Sis! Ei, ce voce am auzit? Mami! Ce? Ai crescut? Hai, măi, mamă, cât puteam să cresc într-o lună? O lună, 2 zile și 4 ore. Și 35 de minute. Uite, vezi? Unde Vlad? Își face datoria de cavaler de onoare. Cum ar fi? Nu știu, întreabă-l pe el. Mi-am fost dor de voi. Și nouă. Uite, acum suntem toți. E cea mai fericită zi din viața mea. Îmi vine să plâng. Și mie. Nu, mie nici nu vine. Haideți. Haideți. E cineva acasă? Mă așteptam. Ce să-ți povestesc? Adică ce, nu te bucuri sau cum? Păi da, mă, dar nu știi că Super Andrei simte totul dinainte? Ce faci, mă? Bă, sincer, mari emoții ce mi-ați dat când ajungeți la timp. Mari emoții. Ce, mă, ești nebun și cu vaporul și tot ajungeam. Și așa nu-ți mai povestesc că încă mai avea puțin și omora pilotul dacă întârziam. Ce? Mă omoară și pe mine cineva dacă întârzi astăzi, înțelegi? Băi, ai emoții. Sunt vizibile? Se văd? Tare rău? Mamă, ce face Ioana, mă, dacă vede emoțiile astea? Ce face? Frate, e Super Andrei, nu ar trebui să vadă. Da, mă, am și eu momentele mele, mă. Băi, e simplu. Trebuie doar să spui da. Și după ce spun da, o să mi se schimbe toată viața. Bă, Vlad, mare problemă. Fii atent, am pregătit și un speech pentru after party. Ăsta e ăla, nu, ăsta e secundar. Ăsta e principal. Te rog eu frumos, citește-l și tu și spune cum ți se pare, da? Hai, citește-l. Citește-l. Azi e ziua în care eu și Ioana Mamă, ce frumos am început. suntem aici în fața tuturor. A prietenilor care ne-au fost... Nu mai citi, nu-i bun. Nu-i bun. Pe bune, zici că e scris de bunicul. Da, frate, acum mi-am dat și o seama, mi-a sunat. Băi, fii atent. E simplu. E momentul vostru. Nimeni și nimic nu mai contează, sincer. Deci zici să vorbesc la liber, așa, nu? Să mă joc cu cuvintele. Oricum te pricep la asta. Și așa tu le ai cu cuvintele, vorbești mult. Așa e. Ce-i drept. Păi și poți tu să le faci pe toate? Lasă că ți-o trimit pe tănțica să te ajute ea. Bă, da, mai mă alergi mult pe mine, că nu sunt cal de curță. Ajung naibii rătutită toată la nuntă. Nu vreau să dansez și eu stau pe mese și dorm. Nu, țipă de bucurie. A zis că da, că e entuziasmată să te aștepte. Mamă, ce-am mai râs. Bine, hai, te pup, pa, pa, pa. Raluca nu poate să le facă pe toate. Te rog, treci pe la florărie, iei comenzile. Stai puțin, la florăria din piață. Bă, mă duc așa, nu vezi că sunt toată pe piele astăzi. Mă duc să mă fluire toți proști de de zarzavagii. Pe cuvânt. Păi las că ești obișnuită și place. Mai îmi plăcea, dar acum de când m-a reprofilat pe tiriș, parcă nu m-aș mai cu legumicoltorii. Așa zi, altceva, ce mai trebuie să fac? Decât atât. Vezi că n-ai zis corect. Păi cum decât atât? Nu-i doar atât? Ești pe drumul cel bun, tănțico. Păi dacă bagă năică în mine meditații fel de fel pentru ridicarea nivelului cultural educativ. Uite cum dau ele roade. Da. Hai, dai drumul. Da. Să-i zici lui Năică că nu mă mai întorc pe acasă, ne vedem direct la locație, că sunt ruptă de pe acum de oboseală. Ai făcut o greșeală, una e cacofonie. Păi da, mă, da, a fost cu o intenție. Pentru degajarea și destinderea atmosferei a fost o licență poetică, că am mai citit și noi o carte. Deci am murit, dă-i deci, drumul, că la asta nu mă așteptam. Du-te, bine. hai!
Unde-i nepoțica mea? Vreau să-mi văd nepoțica! Domnul Ferrari, mai ușor, da? Cu viteza cu care urcăm, tot cu aia coborâm, frână de motor, că n-avem plăcuță de frână noi. Ușor! Unde e Ancuța? Ușor, domne, ușor. Nașul, ai pregătit banii? Da, mă uiți că mai împrumutat și tu? Nu, dar vreau să știi că sunt și eu implicat. Bine, mă, vezi să nu provă și tu pe acolo vor păruială. Minimi, ia vezi ce fac Andrei și Vlad, că trebuie să plecăm. Asta e exploatare. Da, e exploatare. Go, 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 hai. Hola, chicos. Cu ea mergi la nuntă? Dima, ce face copilul tău? Bine. E sigur? Da, da. E sigur, sigur? Da. Ia, vezi, du-te și verifică. Poate... Și... eu cu cine merg la nuntă? Poți să vii cu mine, dar nu-ți pot promite mai mult. Bine, accept. Dar, nu-ți pot promite că o să accept asta pentru întotdeauna. Dacă nu-ți convine, poți să pui stop, oricând. Sau poate până atunci o să spui tu altceva. Sau așa. Nu? Mersi. Promit că de data asta nu o să mai fac aceleași greșeli. Le-ai făcut pe toate, Sara. Nu mai ai altceva. În program? Da. Nu vine să cred! Ești bine? Sunt bine. Bine, ușor cu îmbrățișarea care șasiu fragil, să nu facă crac odată, ușor. Nu vine să cred, dar de ce nu mi-ați spus? Dar ce, numai tu știi să faci surprize? Am vrut să vin tata la voi acolo, peste mări și țări. Da, că am zis că tot am pornit să merg, poate și zbor. Zburăm. Auzi, știi ce de luptătorie? Cât am muncit pentru recuperare, dar și eu, maestru de fitness, mă fac. Facem o sală de cu gantere, să vină toți puștii la noi să facem mușchi. Să le facem lor mușchi, ha? Să-l trimiți pe Andrei ăla. Să mai pună ceva pe el, că e cam slab. Lasă, că și așa are țâțe. Am nu mai vorbit așa de bărbatul meu. Nu mai, gata. Dar de ce ești invidioasă? Nu chiar. Uleu, du-te, Stai, vină și eu. Gata? Gata. Puteți intra! Bună ziua! Domnul Crăciun? Da. Spune-mi, Silviule. Sunteți bine, nu? Da, sunt bine. Pare bine. Tu cum o duci, bă? Acum bine. Ce cauți aici? Silviu m-a rugat să-l chem. Că-i băia bun, zic eu. Ea e fetița mea, Elena. Vreau să vă mulțumesc că ați avut grijă de tati meu. A făcut multe pentru mine. E un om bun. Da, e un om bun. Îl iubesc foarte mult. Mi-a fost foarte dor de el. Mi s-a spus că nu o să-l mai văd niciodată. Că e la pușcărie. Acum nu o să mai stau departe de el. Anca, vreau să-ți mulțumesc. Să știi că nu am uitat că ați venit la mine la spital. Mi-ați dat curajul să lupt. Ne lăsați puțin singuri, vă rog. Elena, e un băiat pe aici, Mihăiță, care ar fi foarte fericit să te cunoască. Hai cum? Hai, ușor. Mihăiță? Ușor pe scări, ușor. E frumos. Tu ești la cea mai bună școală din America? L-ai pe Vlad alături, vă iubiți? Tu ai o familie, un soț, un copil. Ești o femeie împlinită. Iar eu... mă căsătoresc cu Andrei. Cea mai importantă zi din viața ta. Da.
cea mai importantă și fericită zi din viața mea. Nu vine să cred că toate se termină cu bine. Hei, dar cine a spus că se termină? Viața noastră abia acum începe. Ce să fie din ce în ce mai frumos. Eu zic să pocim acum ca să avem timp să ne ducem machiajul după aia. Du-le, mami, acolo. Și tu după ce? Unde le pun pe astea, mama? Pe acolo pe undeva, dă-mi-le mie, dă-mi-le mie. Hai, te rog, dă-mi-le. Nu, asta. Și, te rog. Ce faci, mă? Ai venit să vezi cum au ieșit pregătirile? Eu zic că a ieșit bine de data asta. La cât mai chinuit și mai torturat. Nu băgați în seamă că eu sunt sigură că i-a plăcut foarte mult. Și am descoperit o latură sensibilă a lui. Îi plac nunțile. Opa! Mor după ele, nu mai pot. Arată perfect, prof. Perfect. Unde e Mireasa? A fugit? Nu, se pare că am avut noroc de data asta. Nu, mami, miresele înainte de nunta lor se lasă așteptate, se aranjează. Apoi se duce domnul Ginere, o invită frumos la primărie, la biserică și ne întoarcem cu toții aici să petrecem. Profa, vreau să-ți mulțumesc pentru tot. Da, nu știu, dacă nu erați voi, nu s-ar fi întâmplat la fel. Tu ne-ai adunat, ai crezut în noi, ai învățat atâtea în toți anii ăștia. Ai fost ca o mamă. Și pentru asta meriți toate mulțumirile. Mami e cea mai tare. Chiar e, să știi. De ce am venit aici? Sunt atât de fericită încât îmi vine să plâng. Nu e așa că e cea mai frumoasă nuntă? A noastră o să fie și mai frumoasă. Ce-ai zis? Ce? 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 Ce-ai zis? Nimic. Era un gând de viitor. Hai că acum chiar îmi faci să plâng. Haide, mă. Mă faci și pe mine. Aici nu, mă? Nu, e
În sala de club. Păi eu știu, voi știți? Hai repede odată că vrea să țină Andrei spicul. Să vorbească. Haide odată. Mergeți, hai. Să arăt toată lumea acum. Frumoasă școală să mor eu. Parcă n-aș mai vrea să o termin. Dar cum ar fi, mă, să iau cea mai mare medie din clasă la BAC după 4 ani făcuți în 8? Ar fi vis. Doamne, să iau BAC. Mi-ai dat un semn? Îl iau? Nu-l iau? Zi! Tu ce cauți aici? Ce, mă dai afară și de aici? Mă, focule, ce te-a prins așa? Întrebam și eu dacă ești cu cineva pe aici, gen... Adică nu că mă dau eu la tine, știi? Păi, cu cine să fiu? Cu o gagică, gen, o fată... Mă, uite-te la mine, păi, n-am casă, cânt la vioară, un suedez. Vezi gagica aia de acolo? Ce cu ea? Am pus o vorbă bună eu pentru tine. Tu? Mie? Da, eu. Bună! Am auzit că ești din Suedia. No, sorry. English, please. Please. Hi, my name is Sorana. Nice to meet you. David. So, I think I like your haircuts. Wow! Wow, mă surprins și plăcut pe zi ce trece. English, please. Ia vezi că dacă îți dau una, te trezești instant. Mami, atunci când iubești cu adevărat, nu ți-e frică de schimbări. Ok. Atunci, vreau să spun că aseară am avut o vorbă cu Sasha. Nu numai tu poți să vorbești cu puterea minții cu el. Și, mă rog, printre altele, mi-a spus că ar vrea o surioară. Când? Pe viitor, Dima, nu acum, pe viitor. Păi, Dima, ce ai spus tu asta, mă? Ai spus-o! Hai să ai o surioară, hai să ai una, două, trei sau triplețe. O familie ca la Chișinău de 18 persoane. Ok, oprește-te. Hai să așa să mergem, că tati deja exagerează. Mă, că nu exagerez nimic. Hai, 18 ce ai. Mă bucur că ai reușit să ajungi. Și eu. Și cum te simți? Iar. Tu? Fascinant. Nimic. Asta e ultima lecție pe care o primești de la mine. Gratis. Și după aia, du-te, omule, în viață. Ca un cal nărăvaș, exact cum te-am învățat. Și când îți dorești ceva cu adevărat, fă-o! Cum adică? N-ai înțeles. Sara! Ești atent? Da. Și tu ești atentă că din toamnă încep cursurile cu ea, da? Cam așa se face. Și când îți dorești ceva cu adevărat... Ok, știți
toți că pot să vorbesc jumătate de oră singur dacă vreau, însă proaspăta mea soție m-a sfătuit să fiu concis, ca să nu plictisesc. Deja ne-ai plictisit. Mersi, Dima, mersi. Așa că scurt și la obiect, fraților. Vă iubesc și mă bucur că suntem cea mai mare familie. Vreau să spun și eu câteva cuvinte. De fapt, e un discurs și mi l-am scris pentru că vârsta, emoțiile, momentul... Scurt să fie, da? Cât de scurt pot eu să fiu. Mara, vrei să fii soția mea? Du-te și zic, da, de ce o întreb? Că nu înțeleg eu asta cu bărbații care întreabă vrei, dar nu vrei. Hai zis că ai luat-o, femeie. Du-te, fă pași. Vino, Emma. Vrei? Da. Ladies and gentlemen, this is Elvis speaking. I want you all to listen to me. Dragii mei, eu și Bubu o să deschidem o afacere exact ca la Las Vegas de căsătorii super rapide. Da? Da? Nu-i așa, Bubu? This is Bubu speaking. Vreau și eu să vă mai căsătoresc o dată, pot? Da, da, 200 de ori, da! Bine, Ioana Andrei, veniți aici. Prin puterea dată de site-ul Căsătorii Super Rapide, superlove.ro. Bă, stai că n-am început bine. Băi, voi doi sunteți ok să vă căsătoriți? Da, mă, normal. Hai, zi acolo. Marfă, vă declar soț și soție. Pot să pup mireasa. Bravo, hai, următorii. Așa rapide. Hai, următorii. Deci eu, măi, Bubu! Eu sunt Tățica, mă vezi? Aș dori și eu aceeași chestie să se întâmple și cu mine, cu Naie. Vino-mă încoace că e momentul. Stai că e emoționat, că s-a ascuns la baie, vino acum. Ok, următorii. Hai. E rândul meu, da? Moșule, ești pregătit? Ești destul de majoră să faci asta? Ești destul... Da? Atunci, prin puterea dată de site-ul Căsătorii Super Rapide, superlove.ro, vă declar soț și soție. Jenny! Hai, Jenny! Am venit! De asta știm să facem. Mamă! Accept și cupuri de blonzi? Băi, haide-mă bine! Mamă, cum arată toate. Sunteți pregătiți? Da. Sunteți pregătiți să mă piața în piept? Da. Cuplu? Atunci, prin puterea site-ului Căsătorii Super Rapide, superlove.ro, for all, pentru toate așa, vă declar soț și soție! Yes! Pot săruta mireasa! Să sărut? Da. Hai! Următorii! Fii atent! Stai. Am o întrebare. Ai limită de vârstă? Nu, e pentru până la nu se mai poate. Da, dă-i drumul, hai! Haideți! Hai că se poate. Zi. Se poate, da? Da. Vă declar soț și soție! Mulțumim foarte mult! Hai! Următorii! Bobo, stai! Lasă-mă pe mine, elevul meu. Trebuie, n-am cum. Ok, da, scuze.
prin puterea dată de site-ul Căsătorii Super Rapide, superlove.ro, vă declar toți și toții stați și soție! Bun băbăi! Următorii! Ce avem noi aici, Bubu? Ce avem noi aici? Bubule! Mă, mi-ai lăsat mie, ce drăguț! Profa! Sunteți pregătiți? Hai mai repede că vreau acasă. Hai mai repede. Veniți acasă! Păi haideți, pe treabă! Hai mă! Toți și soție! Pupă! Următorii! Opa, Bubu! Pardon! Bubule, preiau eu de aici, tati, da? Hai! Te rog frumos! Dar nu văd! Ce nu? Ia! În sfârșit, ia! Ești pregătită? Ești pregătită? Da, e pregătită! Bă, deci... Sara Da. și Cristi, prin puterea site-ului superlove.ro. Stai! Așa. Bă, sunteți siguri, da? Da, mă, Hai, odată, hai! Puterea site-ului super căsătorii rapide, super tare, superlove.ro. Vă declar soț și soție! Și tu pe cine vrei, mă? Tu pe cine vrei? Alege! Eu, dați-mi-o pe Dana! Cu Dana! De 4 sezoane! Bubu! Ia! Eu trebuie să Superlove.ro! O iei de soție pe Dana! Gata! Următorii! Maimuțică și maimuțoiule! Atenție, acestea sunt alinturi. Sunteți pregătiți să vă petreceți restul zilelor colindând lumea, aprinzând un vis împreună? Da! Pupă! We've been down to the bottom of nothingness, but we had you around. Going up with your dreams, going higher and higher with the speed of sound. And then we had each other, striking like the thunder with happy memories everywhere. Oh, people going crazy, the music's still amazing, and lots of love we have yet to share. 'Cause we're gonna be la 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 la, forever, forever. La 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 la, forever, forever. La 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 la. Check, 1, 2, check. The mic is on.